Și astăzi o să vă arăt primul meu tutorial și vă arăt cum să explodați toată banca. Să aveți foarte multe dări. Deci, intrați. Dacă se aude tare, îmi dau încet. Așa. Asta îl mutăm aici. Așa. Și acum ne ducem la bancă. Așa. Și aici o să se află un nou card și un nou lift. Intrăm. Ok, de automat. Și dăm aici. Și uitați, am ajuns aici. Și trebuie să luăm toporul de aici. Îl luăm, că ne trebuie. Și dăm aici. Așa. Și apoi, luăm mai întâi ăla de acolo. O să ne trebuie bomba. Uitați așa. Și dăm. Și o să auziți ceva. Ca și cum se sparge. Și o să se spargă. Evident. Așa. Și scoateți toporul. Și vă duceți în vent. Apoi cu cheia desfaceți ăsta. Și vă duceți așa. Și picați. Din asta. Și puneți bomba. O scoateți de tot, o puneți iară și mai dați o dată. Scoateți bomba, luați repede. Și uitați primul cu bănuții. Și aici, tot cu cheia. Desfacem asta. Și trebuia să-mi iau toporul. Bineînțeles, să-mi scot cardul. Deci la asta, fix unde sunt eu, îl scot. Scoateți cardul, îl alb. Și dați aici. Dați. Și o să se spargă. Gata. Și pe să se deschide. Luați bomba. O scoateți asta, luați bombița. Și dați. Scoateți bomba. Luați asta repede. Și fugiți. Și gata. Al luat și al doilea cu diamante. Îmi place cel mai mult. Vrei să iau și la cu aur. Trebuie să-mi dau reset. Aici dacă atingeți, trebuie să vă dați reset, că altfel nu aveți cum. Așa. Și vă duceți aici, înapoi la bancă. Așa. Să duce bă de aici. Bă, eu. Hai, papa. Good. Up. Jump. Firar. Sunt un pic prost la parcurs. Scuzați-mă. Bă, Firar. O să revin. După 1550 de ani am reușit. Banatul nu mai la... Și aici nu puteți, vă scoateți cheia. Scoateți bomba. Și cam acesta a fost tutorialul.
Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați like și subscribe. Dacă vreți să mai fac tutoriale, vă pup și cu partea 2. Pa! Pa!